Optiu plala, mâncarea spula. Și la gărul ăsta nu e pentru oricine cască gura. Da, știu, sună restrictiv, dar e special, e exclusiv. Nu la TV, nu la radio, nu așa. Asta este pentru fanii Biugi Mafia. Înțelegi? E un exercițiu alternativ, cum să zic, e la superlativ. Considerat nebuna, femeiat, stricat, drogat, prost, mincinos, genial, măcac. Sunt toate la un loc, sunt cum vreau sau vrei. Sunt una parvenit de la periferie, cu pușcăriaș, la bagiu, închis afară. Știu, bețiv, incul cu pregătire în club. Sunt un laș, am curaj, un bărbat cu băiețel. Sunt un spărgător de băți sau pornitor de cartier. Fenomenal, profesional, mortal, mercenar adevărat și fără egal, paranormal. Apar când parcă dispar, dată de pula mea, sunt superstar. Arăt ca un golan cu bani și nu ca să te sperii. Am relații ca Sinatra și sunt înaintea femei. Sunt iubit, sunt urât, sunt frumos dacă ești pistă. Un pulangiu pervers, un romantic francez. Dă-le lămâie că le dau la muie. Dă-le da baua că-i trimit direct la agenda. Hey, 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 hey. Cineva poate înțelege. Biugi Mafia direct din PTN. Nu este ceva să facă să urmă frumese. Hey, hey, hey. Aprinde tot picarea. Peste tot. Unde poate Sunt direct original, sunt un star la fel ca Ringo. Vezi tu, pe asta ai înțeles-o gringo. Bravo, bingo, dar tot mă piși pe tine. În următorii 15 ani să bărfești tot despre mine. Uituit, apostrofat, aplaudat, rusenul de după blocul rege neîncoronat. Tată, soț, un anonim celebru, pe ecranul tău color, îmbrăcat în alb și negru. Rebelul fără cauză, sunt rană pentru corp. Sunt slugă la stăpân sau lumină pentru orb. Cadillac, un înger poate drag. Oportunist, egoist, profesionist, depravat, recidivist, fără șanse de scăpare. Vânzătorul de căcat sau o minte scripitoare. Mai etichetat, reprezentant al subculturii. Că ți-a rămas puțin slobos în colțul gurii. Uite! Vrăjitor și țipte pe covor. Uite, zbor peste târfe și părerile lor. Sunt grasul sănătos, un jegos politicos, șarpele prietenos, limp pizza până la ou. Un scârbos, aproape un artist. Sunt poet, afacerist, host de note comunist. S-o ard la modă, ia că sunt și terorist. Dar nu-i port pe arablaghet, sunt al dracu ajunge atât. Un pion, eroul din popor. Sunt un tragiator, că mă piși pe statul lor. Sunt revoluționar, obsedat violator, că văd gaburi, fac ce fac și-mi bag pula în gura lor. Psihopat, sunt țăranul educat. Sincer, recunosc că am mai și mâncat căcat. Dar sunt idol parolist și acum n-o să neg faptul că de-ai sub 19 ani e posibil să fiu tac. Explozive pe portative.
făcut. A venit momentul să știi oare cât de tare poți fi. Hai arată că poți, lasă-i mască pe toți și lovește să le șine pe coți. Trimite-i la casat ca pe niște raple la remat, să înțeleagă că au intrat pe teren minat. Ai talent, trebuie să porți coroana, știu drumul e lung ca Pan Americana. Schimbă panorama, nu ai ce să pierzi, mai ales când ai ceva în care să crezi. Trage în țeapă, frate, la fel ca Tepeș, ca să furcă ADN-ul pe preș, să iasă cash. Cineva vă rog să rostească sume, că băiatul meu e hotărât să-și facă nume. Nu e timp de glume, citește adversarul și unde doare cel mai tare dă cu parul. Lovește cu ciocanul, preia controlul dacă vrei să-ți asiguri viitorul. Dă tare! Tu ai vrut de când ai crescut să arăți din ce ești făcut. A venit momentul să știi oare cât de tare poți fi. Poți să lupți și să pierzi sau să pierzi oricum, așa că dă-le să sară, dă-le să sară. Dă-le noapte de Arad și beton de București, dă-le să sară, dă-le să sară. Dă perversă de Craiova serios, ca în Moldova, ca să știe tot și și cine este la prova. Și faci tot ce faci să faci și să faci bine, nu te dai în spate nici cu glonț după tine. Din sărăcie rea mai rău nu o să fie. Ai simțit ce ai trăit? Ești lacrimi și nebunie și nu-i lăsa că vor să-ți ia tot ce-a mai rămas drag în inima ta. Da, e chiar așa, cu sau fără motiv, ori intenționat sau nu, dă-le nu doar instinct. Că nu suntem tari de cap, dar avem capul tare și nu suntem doar vagabonți, o dăm tare. Tu ai vrut de când ai crescut să arăți din ce ești făcut. A venit momentul să știi oare cât de tare poți fi. Inima bate, sângele fierbe, pregătiți imediat câteva gerbe, că unii o să afle că prezentul e crud și că azi durerea doare, nu e ca la Hollywood. Repet, durerea trebuie să doară, să te compare cu o bombă nucleară și toate javrele să astupe urechile, să ascundă privirile, să-și înghită vorbele. La adversari să le dea eroare, că n-au știut vreodată ce înseamnă devastare. Să se lase cu întuneric la mansardă, să-și alimbă în gură toți cu cât o targă. Joacă-te cu mintea lor, să uite cum îi cheamă, cine sunt și ce vor. Toacă-i mărunt, mic de tot, compot, fă-le cea mai tare groapă, tare, tare de tot. Tu ai vrut de când ai crescut să arăți din ce